De la această oră vă invităm să ascultați o nouă ediție a emisiunii Jurnal Militar. Bună dimineața, dragi ascultători! Iată-ne împreună la încă o ediție a emisiunii Jurnal Militar, emisiunea Diviziei 4 Infanterie Gemina, pe frecvența radioului Clujan, pentru a vă ține la curent cu viața, munca și preocupările militarilor noștri. De la acest microfon are onoarea să vă salute Vasile Barboș. Am încheiat astăzi o săptămână încărcată de activități pentru militarii Diviziei 4 Infanterie Gemina. Am fost prezenți și noi, echipa Jurnal Militar, la câteva dintre ele și am cules pentru dumneavoastră informații care considerăm noi sunt de un real interes. Vom avea știri din universul militar, un moment artistic cu doamna profesoară Nazarica Moldovan, precum și muzică. Dragi ascultători, ieri, 15 martie, radioul Clujan a împlinit frumoasa vârstă de 60 de ani. Echipa Jurnal Militar urează și pe această cale un sincer la mulți ani tuturor celor care se află în slujba ascultătorilor. La mulți ani, Radio Cluj și multe emisiuni frumoase! Începutul lunii martie a acestui an a însemnat odată cu venirea primăverii și numiri de noi comandanți la nivelul marilor unități din cadrul Diviziei 4 Infanterie Gemina. Astfel, după 4 ani petrecuți la comanda brigăzii 81 mecanizate general Grigore Bălan, ce are comandamentul la Bistrița, generalul de brigadă Dan Florin Grecu a fost numit locțitor pentru resurse al șefului statului major general. General de brigadă Dan Florin Grecu, locțitor pentru resurse al șefului statului major general. Este o perioadă care a trecut foarte repede, pentru că atât în comandamentul Diviziei 4 Infanterie, inițial în cadrul Corpului 4 de Armată Teritorial și ulterior aici la brigadă, n-am avut deloc timp de a ne plictisi. Activitățile au fost în permanență într-un ritm deosebit de alert, lucru care de altfel mie mi-a făcut o mare plăcere, pentru că asta este misiunea noastră, să conducem, să pregătim, să instruim subordonații pentru a fi în măsură să ne ducem misiunea la bun sfârșit. E mult de spus pentru un bilanț, dar pot să sintetizez în câteva cuvinte spunând că sunt bucuros că am reușit să îndeplinesc ambele funcții, consider, la un nivel corespunzător. Pot să plec fără niciun fel de problemă cu sentimentul și satisfacția datoriei împlinite. În egală măsură plec și cu o părere de rău, pentru că mă despart de niște colective extraordinare, de niște profesioniști desăvârșiți, care atât în câmpul de instrucție, în aplicații, în activitățile, misiunile pe care le-am executat, cât și în activitatea din afara cazărmii, au dat dovadă că pot să împletească cu succes și armonios capacitatea profesională, cu valoarea umană, și sunt mândru că am avut ocazia să am astfel de subordonați. Ce înseamnă ca și experiență profesională lucrul în această parte de țară? Este o experiență profesională deosebită. Este clar că au fost două funcții care au constituit apogeul funcțiilor pe care le-am îndeplinit până acum în cariera militară, pentru că n-am de gând să mă opresc. Zona este o zonă deosebită, personal o am în inimă, pentru că și eu sunt născut în partea de vest a României, mai exact în județul Arad, atât în Cluj cât și în Bistrița Năsăud, primind alături de mine oameni deosebiți, și nu mă refer aici la militari, mă refer la populația civilă, indiferent dacă este vorba de
persoane oficiale din cadrul autorităților publice sau de simpli cetățeni care au un sentiment deosebit față de armată și care înțeleg foarte clar că armata este parte a poporului și este în slujba poporului, este în slujba națiunii și de aceea respectul și simpatia lor este pentru noi un element de mobilizare. Ce le transmiteți foștilor dumneavoastră subordonați de acum? Nu pot să le transmit decât respectul și mulțumirea mea pentru tot ceea ce am făcut împreună, alături de urarea de succes în activitatea lor profesională și multă sănătate și bucurii lor personal, familiilor lor și tuturor de altfel celor cu care am intrat în contact în această perioadă de timp. Domnule general, predau comanda și drapelul de luptă al Brigăzii 81 mecanizată, general Grigore Bălan. La ceremonia de predare-primire a comenzii Brigăzii 81 mecanizate General Grigore Bălan au participat reprezentanții ai comenzii Diviziei 4 Infanterie Gemina, militari și comandanții ai unităților subordonate brigăzii, precum și reprezentanții ai autorităților publice locale. General de brigadă Adrian Tonea, comandantul Diviziei 4 Infanterie Gemina. Doresc să îi mulțumesc domnului general de brigadă Dan Florin Grecu pentru întreaga activitate la comanda Brigăzii 81 mecanizate, general Grigore Bălan. Domnul general de brigadă Grecu își încheie astăzi mandatul de 3 ani și jumătate la comanda brigăzii, timp în care dumnealui și-a îndeplinit obiectivele asumate la preluarea comenzii și în același timp a realizat toate proiectele care au stat în fața brigăzii. Domnul colonel Uifăleanu Ovidiu este absolvent al Liceului Militar Mihai Viteazu, după care a urmat Școala Militară de Ofițeri Activi de Tancuri și Auto, Mihai Viteazul, Academia de Înalte Studii Militare și cursul post-universitar de operații în sprijinul păcii. Pe parcursul carierei militare, domnul colonel a îndeplinit funcții de comandant de pluton, comandant de companie, ofițer de stat major, șef birou și șef al operațiilor în structuri de tip regiment, batalion, brigadă și divizie, iar în cadrul statului major general a fost ofițer de stat major. A fost comandant al batalionului 812 manevră în Afganistan, a mai îndeplinit o misiune în teatrul de operații Bosnia și în perioada 2011-2012 a îndeplinit funcția de lăpțiitor al Task Force Combined Team Zabur. Domnule colonel, vă predau comanda și drapelul de luptă al Brigăzii 81 mecanizate, general Grigore Bălan. Colonel Ovidiu Ifăleanu, comandantul Brigăzii 81 mecanizate, General Grigore Bălan. Numirea pe funcție este o mare onoare și o mare responsabilitate. Am avut șansa acum 5 ani să comand o unitate din garnizoana Bistrița. Amintirile de atunci încă sunt prezente. Am apreciat întotdeauna profesionalismul, camaraderia, ambiția de a demonstra că sunt cei mai buni și, în ultimul rând, modestia militarilor din Bistrița. În perioada recentă, după absolvirea Colegiului de Război al Forțelor Terestre Americane, am avut șansa să particip împreună cu o mare unitate similară cu Brigada 81 în două activități foarte importante, misiunea din Afganistan și recertificarea națională a întregii brigăzi. În lecțiile învățate în această perioadă și, în plus, disponibilitatea de care îi asigur pe camarazii mei, sunt convins că vor menține Brigada 81 mecanizată ca unitate de referință a forțelor terestre. Care sunt planurile pentru anul acesta pentru Brigada 81 mecanizată? E prea devreme să vă întrebăm? Nu e foarte devreme. Cuvântul de ordine pentru perioada imediat următoare va fi continuitatea. Continuitate referitor la planurile care sunt deja aprobate. Urmează o perioadă foarte rapidă de evaluare inițială. Am nevoie de sprijinul colegilor mei pentru o integrare cât mai rapidă. Am câteva emoții de început, dar sunt convins că împreună vom depăși toate dificultățile. Sunteți pe frecvența Radio Cluj și audiați emisiunea Jurnal Militar. În minutele următoare, ofițerul de relații publice al contingentului românesc
dislocat în provincia Zabul din Afganistan, ne va pune la curent cu ultimele noutăți despre misiunile militarilor români în obișnuita corespondență săptămânală. Și în această săptămână, militarii români din cadrul batalionului 20 Infanterie Scorpionii Negri, dislocați în provincia Zabul, Afganistan, și-au desfășurat misiunile specifice conform mandatului în baza căruia acționează. Nu au fost evenimente sau incidente care să pună în pericol viața militarilor români, moralul acestora fiind unul foarte bun. Sâmbătă, 8 martie, s-a petrecut un moment special în baza de operații înaintată a PASH Afganistan. Bărbații din cadrul task force-ului românesc au reușit să le ofere doamnelor și domnișoarelor din cadrul batalionului un moment dedicat numai lor de Ziua Femeii. Comandantul batalionului, locotenent colonelul Cătălin Jianu, a oferit în numele tuturor scorpionilor negri un cadou simbolic și o felicitare colegilor lor, mulțumindu-le totodată pentru efortul depus de ele pentru reușita misiunilor întregii structuri. De asemenea, le-a urat acestora multă sănătate, fericire și îndeplinirea tuturor dorințelor. După o felie de tor și un pahar de suc, fetele noastre au primit un repaus operațional de 8 martie, acestea nefiind implicate de ziua lor în misiuni de luptă sau în alte activități ale unității. De asemenea, în această săptămână au avut loc mai multe acțiuni de cooperare civil-militar, cunoscute sub numele de acțiuni CIMIC, desfășurate de militari din cadrul batalionului 20 Infanterie Scorpionii Negri. Prima echipă CIMIC, condusă de locotenentul Viorel Călin, a fost în localitatea Rabat-i-Jaldak, districtul Tarnak-Vajaldak din provincia Zabul, în mijlocul localnicilor afgani. Militarii au purtat mai multe discuții cu liderul local Abdul Daud, problema cea mai urgentă pentru ei fiind situația podurilor distruse de pe râul Tarnak. Acest aspect îngreunează deplasarea copiilor din localitățile învecinate către școala din localitatea Rabat-Jaldak. Șeful echipei românești l-a asigurat pe liderul local că va prezenta această situație guvernatorului de district pentru a fi reparate cât mai urgent. De asemenea, liderul local a făcut și o solicitare către militarii români de a veni în sprijinul elevilor, dacă este posibil, cu rechizite școlare necesare pentru desfășurarea în bune condiții a orelor de curs. Un alt subiect al discuțiilor a fost acela de a conștientiza participarea localnicilor la procesul electoral din data de 5 aprilie anul curent, alegeri ce vor desemna noul președinte al Republicii Islamice a Afganistanului și a membrilor consiliilor districtuale și provinciale. Militarii români au prezentat localnicilor și rolul important pe care îl ocupă înrolarea lor în forțele de securitate naționale afgane, deoarece ei vor fi cei care vor participa direct la securitatea și stabilitatea Afganistanului după anul 2014, anul încheierii misiunii ISAF în această țară. O a doua acțiune desfășurată de Scorpionii Negri în sprijinul populației locale afgane s-a petrecut în localitatea Azatak. Aici, comandantul companiei 2 Infanterie, capitanul Cosmin Ștefan, alături de echipa de angajare a femeilor, echipă condusă de locotenentul Marcela Dumitrașcu și o echipă PSAIOPS comandată de plutonierul Iulian Mocanu, au angajat comunitatea locală pentru identificarea problemelor sociale și economice cu care aceasta se confruntă. Liderii locali au transmis militarilor că situația de securitate s-a îmbunătățit în ultimii ani, acest lucru ducând la o creștere a numărului de copii care frecventează școala prin faptul că aceștia se pot deplasa în siguranță de acasă către școală, un lucru îmbucurător pentru orice comunitate. În timpul acestei acțiuni, echipa de angajare a femeilor a primit acceptul liderului local, Haji Laljan, de a se întâlni cu femeile din comunitate. Este bine cunoscut faptul că prezența femeii afgane la orice activitate din cadrul comunității este foarte strictă. Fetele noastre au fost primite cu bucurie și căldură, atât de femeile afgane, cât și de o mulțime de copii din sat. Deschiderea de care dau dovadă localnicele în fața militarilor femei din structura românească favorizează înțelegerea mult mai în detaliu a problemelor cu care se confruntă comunitatea respectivă. Și aici au fost prezentate avantajele posibilităților de înrolare a femeilor în instituțiile de apărare și siguranță națională afgane, un pas important spre dezvoltarea unei societăți libere și democrate. Prin acțiunile pe care militarii români le desfășoară în comun cu membrii forțelor de securitate naționale afgane, se contribuie la creșterea pozitivă a încrederii populației locale în acțiunile desfășurate de forțele coaliției și de asemenea crește și legitimitatea acțiunilor reprezentanților Guvernului Republicii Islamice a Afganistanului, asigurând astfel tranziția de la o societate măcinată de conflicte la o societate liberă și democrată. Din baza de operații înaintată a PASH, provincia Zabul, Afganistan, a transmis pentru dumneavoastră locotenent colonelul Oliver Angel, ofițerul de relații publice al batalionului 20 Infanterie Scorpionii Negri din Craiova.
Vă invităm să ascultați rubrica Interviul săptămânii. Jurnal militar, astăzi, 16 martie 2014. O duminică frumoasă de primăvară. În minutele următoare, la rubrica Interviul săptămânii, am plăcerea să vă anunț că vom avea o legătură telefonică la Alba Iulia, în cetate unde funcționează Colegiul Militar Liceal Mihai Viteazu din această localitate. Alături de noi este doamna Daniela Filimon, căreia îi spunem bună dimineața! Bună dimineața dumneavoastră și tuturor celor ce ne ascultă! Ne bucurăm că sunteți alături de noi în această duminică frumoasă. Am vrea să vă întrebăm pentru toți radioascultătorii noștri ce mai fac cei mai tineri purtători ai uniformei armatei române, respectiv elevii de Colegiul Militar Liceal. Se bucură de primăvară, în primul rând, pentru că suntem în luna martie, este o lună a bucuriei, a luminii sufletești, să spun așa. Fetele poate au fost un pic mai răsfățate, primind mărțișoare, flori, aprecieri. Iar dacă trecem pe partea cealaltă a rezultatelor lor, sigur că munca depusă de ei și de profesori și de toți cei care îndrum aici se reflectă în rezultatele pe care le obțin și m-aș referi aici la olimpiadele școlare, pentru că ele sunt încă în plină desfășurare. Numărul elevilor pasionați de anumite discipline se reflectă în premiile pe care reușesc să le aducă an de an. Și vreau să vă spun că până la această dată avem 14 elevi calificați la faza națională a olimpiadelor școlare. Este un număr în creștere, pentru că de la an s-au tot înmulțit acești elevi care aduc rezultate și fac cinste Colegiului Uniformelor Albastre din cetatea Marii Uniri. Și sigur că mai urmează două discipline la care am obținut rezultate în anii anteriori și, cum spuneam, sperăm ca numărul acestora să crească. Și, sigur, bucuria este și a noastră și a lor, pentru că, iată, munca de un semestru sau munca anilor anteriori se reflectă și în aceste premii la olimpiadele școlare. Așadar, vești frumoase, vești bune, olimpiadele merg mai departe, sperăm ca și în fazele următoare să auzim numai de rezultate foarte bune de acolo, de la Alba Iulia. Am vrea să te întrebăm, Daniela, pentru că este un subiect la ordinea zilei, cum stați cu simulările la bacalaureat? Vreau să vă spun, să vă împărtășesc, de fapt, din mărturisirile lor. Am discutat cu cea mai bună elevă de la clasa 11-a, cu Casiana, și i-am spunea că îi se pare un lucru extraordinar faptul că și cei de 11 au susținut acest examen de simulare a bacalaureatului național, pentru că îi pune față în față cu atmosfera de examen, cu subiectele unui astfel de examen important pentru orice elev de liceu. Și spunea Casiana că i s-au părut subiectele foarte accesibile, mai ales la matematică, și era foarte încântată. Mesajul era și al colegilor ei. Dar vreau să vă mai spun că pentru elevii colegiului nostru aceste simulări îi ajută, dar nu sunt o noutate, pentru că la nivel de colegiu din clasa 9 elevii noștri susțin teste inițiale, teste finale, teste care își propun să îi verifice, să-i testeze pe elevi și ei să se testeze atât în ceea ce privește nivelul cunoștințelor acumulate, atmosfera de examen și sigur că îi ajută foarte mult la examenul final, respectiv bacalaureatul, dovadă fiind rezultatele din ultimii ani la acest examen. Ne bucură aceste vești, aceste gânduri ale lor. Faptul că nu îi sperie acest examen care va urma undeva în vară. Da. Am vrea să te mai întrebăm ce urmează pentru, așa cum spuneam, cei mai tineri purtători ai uniformei Armatei Române în cetatea Marii Uniri. Dacă am început cu luna martie, o luna bucuriei, această lună are așa un program foarte încărcat, pentru că am trecut deja în revistă olimpiadele, simulările. Urmează o pregătire și din punct de vedere sportiv.
la Câmpul Lung Moldovenesc, la colegii noștri de la Colegiul Militar Ștefan cel Mare, se va desfășura campionatul militar de atletism, cross și mini-fotbal în săptămâna următoare. Așadar, sportivii noștri sau parte din sportivii noștri vor fi acolo pentru a se întâlni cu ceilalți colegi. Noi găzduim cea de-a 10-a ediție a atelierelor de creație, unde alături de elevii noștri vor veni, să spun așa, artiștii celorlalte colegii militare, dar și studențele de la Academia Forțelor Terestre din Sibiu și de la Școala de Maestri Militari și Subofițeri de la Pitești. Deci, practic, aceste ateliere sunt o întâlnire pe tărâmul artelor. Este o activitate benefică pentru cei talentați și o așteptăm cu nerăbdare, pentru că, iată, cum spuneam, am ajuns la cea de-a 10-a ediție, astfel că deja are vechime această activitate culturală din statul major al forțelor terestre. Din câte înțelegem, activitățile sunt multiple și pe toate planurile, adică am vorbit despre olimpiade, învățământ în ceea ce privește bacalaureatul și acum vorbim despre ce așteaptă respectiv sport și cultură, creație și așa mai departe. Activități complexe la Colegiul Militar Liceal Mihai Viteazu. Da, este adevărat. Pe noi ne bucură și știți cum este atunci când ai foarte multe activități, te bucuri de ele, ești nerăbdător, trăiești din plin și mai ales dacă sunt activități în care pui foarte mult suflet, rezultatele și întâlnirile cu ceilalți sunt pe măsura așteptărilor noastre. Sperăm să fie rezultate reușite și activități reușite pe toate planurile. Daniela, îți mulțumim foarte mult pentru această intervenție în emisiunea noastră. Vom reveni la voi la Alba Iulia cu proximă ocazie și le dorim celor mai mici elevi de Colegiul Militar multe succese pe mai departe. Dragi ascultători, vă reamintesc că am avut-o alături de noi în emisiunea noastră pe doamna Daniela Filimon, purtător de cuvânt al Colegiului Militar Liceal Mihai Viteazu din Alba Iulia. Jurnal militar, mergem mai departe. Interviul săptămânii. În continuare vă propun un moment artistic. Doamna profesoară Nazarica Moldovan. Sfaturi la începutul primăverii. Trece un vânt peste lume și nu ne-a uitat. Sperăm în fructe rotunde și coapte, în ce s-a împlinit, în ce s-a împăcat. Bucurie, speranță și viață vântului martie bate. Cred în puterea gândului nostru și începutul din toate. Să întâmpinăm primăvara, schimbând ceva în viața noastră de zi cu zi. Exercițiile de primăvară la care îndemn pe toată lumea să participe, ne privesc pe fiecare în parte și pe toți deopotrivă. Dacă fiecare dintre noi e în echilibru cu propria viață, lumea din jur pare mai luminoasă, mai frumoasă, ne simțim mai bine și aducem un plus de bucurie celor din jur. Vă propun așadar câteva exerciții de primăvară care vă vor ajuta să vă bucurați de zilele însorite și să treceți cu bine peste cele mohorâte. Începeți cu locuința, pentru că oricât de multă vreme petreceți la serviciu, acasă este oaza noastră de echilibru, liniște și împăcare. Ca să privim cu plăcere în jur, trebuie să renunțăm la lucrurile inutile. Faceți un mic efort pentru a vă transforma casa. Inspectați toate colțurile și puneți deoparte tot ce nu ați folosit în ultimii ani. Haine, pantofi, genți, articole electronice, veselă. Vă asigur că dacă nu le-ați folosit în ultimii 2 ani, este puțin probabil că le veți folosi acum. Multe dintre obiectele sortate sunt cu siguranță vechi și v-ați cam plictisit de ele, dar multe pot fi reciclate în cel mai util mod. Alegeți-le cu atenție, spălați-le dacă este necesar și dăruiți-le unor fundații de caritate sau pur și simplu oferiți-le direct unor persoane cărora le-ar fi de folos.
După ce ați înlăturat obiectele de prisos și aveți mult mai mult spațiu liber, nu vă grăbiți să-l ocupați cu obiecte noi, oricât ar părea ele de frumoase. Multe par utile la prima vedere, chiar dacă nu sunt. Alegeți câteva ghivece cu flori de primăvară, zambile, lalele, narcise și puneți-le în colțurile cele mai luminoase ale casei. Veți aduce astfel o fărâmă de aer proaspăt și culoare, chiar și în zilele cu cer gri și ploaie aparent interminabilă. Pentru că trebuie să vă asortați cu casa în care adie un aer nou de primăvară, urmează exerciții utile pentru minte și trup. Pentru minte, nu cred că există mai bun mod de a sărbători sosirea primăverii decât să instituim un regim de gânduri pozitive. Pare ușor, dar nu este. Gândiți pozitiv și fiți convinși că puține situații sunt așa de complicate precum par la prima vedere. Încercați să credeți că pentru fiecare problemă există o soluție. Vă îndemn să vă opriți din goana de zi cu zi și să savurați aerul răcoros de primăvară. Amintiți-vă că începutul primăverii este un prilej de bucurie. Se oferă flori, mărțișoare și cadouri. Ar fi păcat să uităm zilele de 1 și de 8 martie, nu? Se pare că doar femeile se bucură de aceste zile, dar mi se pare cinstit să nu ne dreptățim nici pe bărbați. Așa că oferiți-le tovarășilor de viață zâmbete, fără nicio restricție și mici atenții. Nu prețul contează, ci faptul că le faceți o bucurie celor dragi. Fiecare dintre noi avem nevoie să știm că suntem iubiți și apreciați. Pentru trup, exercițiile de primăvară sunt simple și bine cunoscute, dar uitate oarecum. Mâncați sănătos. Nu uitați că primăvara oferă multe vitamine pentru trupurile obosite de anotimpul rece și mai cu seamă nu uitați de postul Sfintelor Paști. Găsiți timp pentru mișcare, nu vă dați înapoi doar pentru că nu sunteți mari atleți. Câte o plimbare în aer liber, în ritm mai alert, face minuni. Chiar dacă plouă, gândiți-vă că nu e decât apă care împrospătează și catifelează tenul și peste toate aerul e mult mai curat atunci când plouă. Pentru că de cele mai multe ori felul cum gândim ne influențează acțiunile și rezultatele. Începeți fiecare zi ca și când așteptați să se întâmple ceva minunat. Fiți hotărâți să întâmpinați primăvara așa cum se cuvine. Și poate că cel mai important exercițiu de primăvară este să nu uitați să zâmbiți, pentru că lumea pare mult mai frumoasă când zâmbim și pentru că zâmbetul este cheia universală către sufletul oamenilor. Bună dimineața! A venit primăvara! Acesta a fost jurnalul militar de astăzi. Realizatorii, locotenent-colonelul Constantin Erțanu, Radu Mureșan și cel care vă vorbește, Vasile Barboș, vă spun să aveți o duminică plăcută în continuare și vă dăm întâlnire săptămâna viitoare la aceeași oră. Până săptămâna viitoare, la bună reauzire! La calle está vacía, hay lluvia en el cristal, la tarde es tan fría y no te veo pasar. Yo te espero y te espero y desespero en tu ausencia. Quisiera tocarte, acercarme un poco más, pero sé que estás tan lejos al verte pasar. Que en tan solo 10 minutos nuestra historia que empieza se acaba. Y si fuera capaz de mirarte y decir lo que siento,